Iisus Hristos a murit pentru păcatele noastre. El a fost pus în mormânt și a înviat din morți a treia zi. Aceasta este Evanghelia. Vestea bună că El a făcut toate astea pentru noi, ca să avem șansa vieții veșnice. Iată mesajul vibrant și reconfortant al unuia dintre cele mai importante texte din Noul Testament, 1 Corinteni, capitolul 15. Învierea Mântuitorului este fundamentală, esențială pentru creștinism. Nu poți să o contești sau să o negi și să te mai numești creștin. Când credincioșii din Corint au auzit Evanghelia, ei au crezut-o, au primit-o și l-au acceptat pe Iisus Hristos. Citiți versetul 11 din 1 Corinteni 15. Și au pus încrederea în El și în puterea Lui de a-i mântui prin răscumpărarea plătită cu însuși sângele Lui. Se dovedește astfel încă o dată că nu credința în sine înseamnă mare lucru, ci în cine te încrezi este totul. Tu ți-ai pus încrederea în Salvatorul care a murit, a fost pus în mormânt și care a fost înviat din morți. Iisus Hristos este numele Lui. Întotdeauna Sfânta Scriptură este cât se poate de clară și răspicată în ce privește acest adevăr. Iisus Hristos s-a întors din moarte la viață pentru vecie. Apostolul Pavel abordează și subliniază importanța acestui adevăr printr-o serie de dacă. Dacă nu există înviere din morți, înseamnă că nici Hristos n-a înviat și deci nici noi nu vom învia. Dacă Hristos n-a înviat din morți în trup, atunci propovăduirea noastră este zadarnică și la fel de zadarnică este și credința noastră. Dacă Hristos n-a biruit moartea pentru totdeauna, atunci mărturia apostolilor este o minciună. Dacă Hristos n-a înviat, înseamnă că noi suntem în continuare în păcatele noastre și chiar mărșăluim spre iad. Dacă Hristos n-ar fi viu, noi am fi niște păcăliți și ar trebui să ne considerăm cei mai mizerabili oameni de pe fața pământului. Dar nu e așa și nu asta suntem. Să ne bucurăm! Așa se încheie și această listă de dacă a lui Pavel. Te rog să reflectezi la aceste posibilități pe care el le prezintă aici. Treci încă o dată prin fiecare din aceste dacă, analizează-le logic și vei vedea clar că omenirea este cu desăvârșire pierdută și fără nicio speranță dacă Iisus Hristos n-a biruit moartea. De aceea este așa de important să fii convins de învierea lui Iisus. În Vechiul Testament, când poporul lui Dumnezeu celebra sărbătoarea celor din tâi roade, ei aduceau primele spice ca jertfă lui Iahve. Era ca o arvună ce promitea și garanta că va urma mult mai mult. Când Iisus Hristos a întors la viață dintre cei morți, într-un trup glorios, El a fost numit cel din tâi rod. Milioane de alte învieri vor urma, inclusiv a ta, dacă îl primești și recunoști și proclami pe Iisus Hristos ca Mântuitorul tău. Vei avea dovada mântuirii tale atunci când însuși Iisus te va învia dintre cei morți. Într-o bună zi, Iisus își va scula toți urmașii ce vor învia și vor sta în picioare în prezența sa. Lucrul acesta ne însuflețește să continuăm viața de credință. Dacă nu suntem convinși că viața noastră veșnică este garantată de învierea lui Iisus, atunci credința noastră n-are nicio valoare deosebită. Dar Iisus e viu!